Luna decembrie este preferata copiilor, deoarece vine cu două dintre cele mai frumoase sărbători. Dulciurile, jucăriile și darurile frumoase din această perioadă sunt pregătite de două personaje îndrăgite de către cei mici. Primul pe listă este Moș Nicolae, pe care o mulțime de copii îl așteaptă în această noapte cu nerăbdare. Tradiția spune că în noaptea dintre 5 și 6 decembrie, micuții trebuie să-și pregătească ghetuțele, să le curețe și să le așeze în dreptul ferestrei, pentru că Moș Nicolae se va opri în casa fiecăruia și va lăsa un dar pe măsura comportamentului din timpul anului. Cei mai cuminți copii vor primi dulciuri, iar năzdrăvanii, o nuielușă. Ce își doresc să primească de fapt cei mici de la Moș Nicolae? Ce altceva îți mai dorești tu să-ți aducă Moș Nicolae? Jucării. Ce fel de jucării? Jucării de pluș, jucării din plastic. De aia spune-mi, ești convinsă că îți va mai aduce ceva Moș Nicolae sau îți va pune poate o botiță? Cred că o să mai aducă mâine seară. Astăzi seară. Ai fost suficient de cuminte încât să mai vină Moș Nicolae și acasă în seara asta? Da. Ți-ai pregătit ghetuțele? O să le pregătesc când ajung acasă. Dar ce-ți doresc să-ți aducă Moș Nicolae? Îmi doresc să-mi aducă Moș Nicolae o acadea și portocale. Ai fost cu minte? O să mai vină moșul și diseară? Da, o să mai vină. Și ce crezi că-ți va aduce? Adică ce-ți dorești tu? Un joc cu mașinuțe, niște dulciuri, jucării. Deci ai fost cu minte? Da. Sfântul ierarh Nicolae este cel mai cunoscut sfânt al bisericii noastre. Indiferent pe cine întrebi, oricine îți poate spune despre el că este sfântul care aduce daruri. Astfel, noaptea dinainte zilei de 6 decembrie este cunoscută ca fiind noaptea cadourilor. Este momentul în care vine Moș Nicolae.